Dacă vrei să faci un giveaway sau ai făcut deja un giveaway, vrei să vezi acest clip, pentru că este foarte important, YouTube poate să-ți închidă canalul și nu glumesc aici, dacă faci un giveaway incorrect, dacă nu respecti regulile impuse de YouTube. Rămâi alături de mine ca să vorbim despre fiecare regulă în parte și cum poți să faci un giveaway corect. Dacă ești interesat de trucuri sau sfaturi care să te ajute să domini YouTube și Google, te invit să te abonezi la acest canal. Salut, sunt Ionuț de la mens.ro, bun venit pe un nou clip. Rolul acestui clip este unul de a vă educa, de a vă împiedica să faceți prostii care să determine YouTube să vă șteargă canalul, pentru că sunt sigur că ați muncit pentru el și nu vreți să pierdeți, vrând să faceți ceva bun și de fapt să greșiți. De asemenea, vreau să vă dovedesc că sunt foarte mulți cei care nu au citit regulile YouTube și dacă se întâmplă ceva vor spune că nu știu de ce le s-a șters canalul, că au respectat toate regulile, dar dacă le verifici clipurile vei descoperi foarte clar unde a fost problema. Vă voi lăsa și în descriere linkul către aceste reguli. Trebuie să vorbim un pic despre ele. În primul rând, restricții și cerințe generale. Ești singura persoană responsabilă pentru concursul pe care îl organizezi. Aici este clar de o regulă de bun simț. Concursul pe care îl organizezi pe YouTube trebuie să respecte toate legile, regulamentele și reglementările federale. Bineînțeles, YouTube este o platformă care se localizează în USA, dar bineînțeles că toate clipurile pe care le faci trebuie să respecte și regulile naționale și locale. Apoi, concursul nu poate să încalce sau să încurajeze încălcarea drepturilor unei terțe părți și nu poate să încurajeze participarea la activități ilegale. La fel, o regulă de bun simț mi se pare corect în momentul în care faci un astfel de concurs, să nu încurajezi, eu știu, vânzarea de droguri, luptele, eu știu, diverse alte ilegalități. Nu poți solicita utilizatorul să-ți ofere toate drepturile sau să-ți transfere drepturile de proprietate asupra materialelor participante la concurs. Ce înseamnă acest lucru? Dacă ați făcut un clip prin care spuneți că urmează să dați un premiu, dar în urma câștigătorul urmează să fie ales în urma unui concurs de desene. Acele desene nu vă aparțin. Unui concurs de melodii. Acele melodii nu vă vor aparține. E clar, trebuie să specificați acest lucru. Participarea la concurs trebuie să fie gratuită. Nu uitați să consulți legislația locală privind loteriile. La fel, este foarte important. Trebuie să știți legile loteriei române, dacă vreți, trebuie să aveți grijă de aceste lucruri pentru că puteți fi trași la răspundere. De exemplu, nu puteți să spuneți că veți face concurs doar pentru cei care fac parte din comunitatea voastră de pe Patreon. E clar, ca să facă parte din Patreon trebuie să plătească, asta înseamnă că participarea la concurs nu mai este gratuită. Deci, clar, trebuie să spuneți din nou, participarea la concurs nu presupune să cumpere vreun produs, să facă parte din comunitatea de pe Patreon sau să doneze ceva și așa mai departe. Deci aceste lucruri nu sunt interzise de către YouTube. Nici tu, nici alte părți nu trebuie să manipulați valorile de pe serviciul YouTube, inclusiv numărul de vizionări, de aprecieri, de neaprecieri sau de abonați, astfel încât aceste valori să nu mai reflecte interacțiunile autentice ale utilizatorilor cu serviciul YouTube. Foarte important, deci nu puteți să influențați în vreun fel numărul de like-uri, numărul de abonați, adică nu trebuie să se aboneze cineva ca să faceți voi acel giveaway, nu trebuie să facă un anumit număr de like-uri, nu trebuie să aducă alți abonați pe canalul vostru. Deci, repet, este o regulă pe care trebuie să o țineți cont și pe care foarte multă lume am văzut că nu o respectă. E clar că principalul obiectiv pentru care se fac acele giveaway-uri este să se aducă abonați pe canal. Nu poți asocia sau afilia YouTube cu concursul fără acordul prealabil scris al reprezentanților YouTube. Vă recomand ca aici să scrieți în descrierea clipului că acel concurs nu are nicio legătură cu YouTube, că nu include YouTube în niciun fel, pentru că să aveți acordul scris al reprezentanților YouTube este foarte, foarte complicat. Vă trebuie avocați și așa mai departe. Deci pentru a scăpa de aceste griji, mai bine specificați clar că nu este vorba de YouTube, că nu are nicio legătură cu platforma. Printre altele, este interzis să afirmi explicit sau să faci ceva care asociază că YouTube este implicat sau ți-a sprijinit în vreun fel concursul. E clar,
Nu trebuie să stați departe de astfel de lucruri, pentru că YouTube nu vrea să facă în vreun fel rabat de la aceste reguli, va tăia în carne vie dacă găsește astfel de clipuri. Dacă ai ajuns până aici, înseamnă că te interesează subiectul, înseamnă că vei fi și mai interesat de ceea ce urmează. Este obligatoriu să ai un regulament oficial al concursului, al giveaway-ului, și care trebuie să conțină niște elemente foarte clare, pentru că dacă nu conține, înseamnă că îți pui în pericol viața canalului. În primul rând, regulamentul trebuie să apară în descrierea clipului, apoi trebuie să ai un regulament oficial care include link-ul către regulile comunității. Eu sunt convins că cei mai mulți dintre cei care fac giveaway-uri nu știu acest lucru, și să indice, de aici văd că nu este tradus, că cei care nu respectă toate regulile comunității vor fi descalificați. Repet, trebuie să fie foarte clar specificat în regulamentul vostru că dacă nu se respectă regulile comunității YouTube, atunci acea persoană nu va putea participa la concurs. De asemenea, menționează toate declarațiile de confidențialitate impuse de toate legile, regulamentele și reglementările federale. La fel, trebuie să aveți grijă ce adăugați aici, respectă în totalitate termenii și condiții YouTube și este în concordanță cu acestea. Sunt convins din nou că 99% dintre youtuberi, nu zic doar de români, zic în general, nu au citit aceste termeni și condiții, iar restul le-au citit parțial sau sunt foarte puțini care stau să citească exact toți termenii și condițiile, pentru că sunt foarte multe și de altfel e nevoie de părerea specialiștilor, dar în principiu aveți grijă să nu încălcați regulile care vi se spun în această pagină. Concursul trebuie să se desfășoare conform regulamentului oficial și toate premiile trebuie acordate în conformitate cu acesta. Nu puteți să încălcați regula pe care chiar voi ați făcut-o. Dacă ați spus ceva în concurs, în clip, trebuie ca acel concurs să se ducă până la capăt. Aveți grijă să respectați ceea ce spuneți, pentru că de foarte multe ori veți avea surpriza că sunt foarte mulți cei care participă la concurs și veți descoperi că nu puteți face față, efectiv, să treceți prin toate aceste, eu știu, depinde ce vreți voi, clipuri, eu știu, lucrări și așa mai departe. Este cât se poate de important să țineți cont de aceasta, aveți grijă să vă stabiliți înainte de toate care este numărul maxim de persoane la care puteți să faceți față și apoi să dați drumul la concurs. Din nou, ești singura persoană responsabilă pentru regulament și pentru toate aspectele administrării concursului, deci în momentul în care ați făcut un concurs v-ați asumat toate lucrurile care se pot întâmpla. Regulamentul trebuie să menționeze clar că YouTube nu îți sponsorizează concursul și să solicite utilizatorilor să exonereze YouTube de orice răspundere legată de concurs. Din nou, un lucru care nu l-am văzut la nimeni pe momentul în care fac giveaway-uri. Eu nu am întâlnit până acum cineva care să facă un giveaway corect. Regulamentul acesta este făcut, este destul de cunoscut. Vreau să-l fac cunoscut și în România. Dați mai departe acest clip către toți cei care fac giveaway-uri. Dacă vedeți pe cineva că face un giveaway, trimiteți linkul acest clip, pentru că se expune unui mare pericol dacă nu își reglementează tot ce ține de reguli. De asemenea, regulamentul oficial al concursului tău trebuie să includă și o notificare privind confidențialitatea, care respectă prevederile legale, în care explici cum vei folosi datele cu caracter personal și pe care le colectezi în scopul desfășurării concursului. Deci, de foarte multe ori, persoanele vor trimite inclusiv e-mail-ul, inclusiv alte date cu caracter personal. Trebuie să specifici clar ce vei face cu acele date. De cele mai multe ori, recomand să scrieți că nu colectați datele personale, că nu veți face nimic cu ele, că pur și simplu după ce se termină concursul, aceste date vor fi eliminate din sistemul vostru. De cât se poate de important acest lucru. De asemenea, trebuie să citiți și sus ce scrie. Toate concursurile organizate de YouTube sau care folosesc YouTube se supun regulilor acestea. În plus, concursul trebuie să respecte politica de confidențialitate, termeni și condiții și regulile comunității. Foarte importante lucrurile acestea. Sunt convins că 99% din concursuri nu respectă aceste reguli. Și aici vine partea cea mai gravă. YouTube nu permite organizarea concursurilor prin unități de anunțuri, dar poți să inviți utilizatorii la concursuri folosindu-ți conținutul de pe platformă
cu condiția să respecti regulile de mai jos. Repet, nu permite organizarea concursurilor prin unități de anunțuri. Am văzut și acest lucru. Se fac tot felul de anunțuri prin diverse modalități, pe AdWords, prin Facebook și așa mai departe. Nu aveți voie, verificați-mă înainte să faceți astfel de concursuri, pentru că e păcat de canalul vostru. Dacă ești interesat de trucuri sau sfaturi care să te ajute să domini YouTube și Google, te invit să te abonezi la acest canal. De asemenea, nu uita să apeși clopoțelul pentru a primi notificări în momentul în care postez un clip nou și care sigur te va interesa. Iar până data viitoare îți urez SEO plăcut!